I just wanna be happy, happy tonight. Salutare tuturor! Din pasul Tihuța ne-am întors din nou aici, pentru că mergem către o nouă destinație foarte, foarte aproape de Vatra Dornei. Și foarte, foarte frumoasă. Totul e foarte pe canalul ăsta. Da, ne îndreptăm către, hai să zicem acum. Da, mergem către Colibița. Exact, sincer vă spunem, nici noi n-am fost niciodată. Da. Deci o să fie un loc nou și pentru noi și o să-l redescoperim. Vreau să zic redescoperim, dar nu. O să-l descoperim împreună. Exact. Da. Suntem aici la cota 1201, chiar așa scrie. Și avem munții aceștia frumoși în spate. Da, e o zonă foarte frumoasă, nouă ne place mult. Poate pentru că și avem rădăcini de aici. Se poate. Nu știm, s-ar putea. Dacă tot am oprit aici, o să mergem să și mâncăm ceva. Pentru că e destul de târziu, am plecat târziu de acasă, e deja 4 după amiaza. Haideți cu noi să mâncăm ceva aici la cota 1201 și ne continuăm drumul. Haideți! Ce ți-ai comandat? Ceva tradițional românesc. Adică? Mămăligă. Cu brânză și jumeri. Nu, ce bine arată, abia aștept să mănânc. Și are brânză și în interior? Mamă, da, vedem. Da, da. Puh. Bingo! Hai, Andreea, urcă-te pe marginea barajului. Am ajuns! Am ajuns la Colibița! Suntem la lacul Colibița, Da. aproape de Vatra Dornei, chiar după pasul Tihuța, cum mergi către Bistrița. Și acum vine un avion, ce aproape e. Păi știi de unde s-ar putea să fie? De la Floreni. De la Floreni, de lângă Vatra Dornei, este un aerodrom și poate de acolo e. Mamă, dar ce tare, ce jos era. Foarte tare, da. Dar nu era așa zgomotos. Da, cum ziceam, asta e lacul Colibița. Noi am ajuns undeva în partea aia, dar am luat-o așa pe lângă lac și am ajuns chiar pe baraj. Asta e zona unde se termină lacul Colibița. Da. Și vrem să stăm o noapte aici. Sau două. Sau două. O noapte, două. Nu știu, vedem. O noapte sigur. Și nu avem cazare, deja e 6 și... Da. Și mergem să căutăm. Am fost pe partea aia, dar n-am văzut nimic să ne sară în ochi așa, să... Erau doar un loc și era ocupat plin. Da. Să vedem dacă în România funcționează ca și în Bali. Să mergi așa din pensiune în pensiune. Da, mai mergem să batem la uși. Iar aici vederea cu lacul de pe partea cealaltă. Chiar în direcția aia e cel mai renumit punct turistic de aici. Cum se numește? Fisherman's sau Fisherman. Da. Au și o piscină, un cort foarte mare. E cea mai mare pensiune, hotel. Și noi am trecut pe partea cealaltă, am parcat mașina undeva sus și efectiv am luat-o pe jos, căutând cazare. Și chiar sunt de curios să vedem dacă o să găsim ceva. Dacă nu dormim la Bistrița. Dormim la Cluj. Dar am venit pe partea cealaltă fiindcă, nu știu, mi se părea mai frumos, că e un peisaj mai frumos. Mai liniștit. Uite, peste tot, proprietate privată, accesul interzis. Sunt multe case de vacanță. Uite camping. Ah, da. Da, este un camping. No, dacă nu stăm la camping. Da. Ai mai dormit vreodată într-o căsuță? Nu. No, acum e momentul. Hai. Apare închis, vezi? Nu știu, hai să vedem. Am intuit bine, campingul de aici, toate căsuțele astea sunt închise. Uite, cu lanț nu prea poți intra. Uite, au și multe camere de supraveghere. Dar e foarte frumoasă zona. Da. Îți place? Ce? Chiar e drăguț, seamănă cu lacul de la Tarnița de lângă Cluj. E chiar frumos. Uite aici o casă. Dar bine, cred că sunt casa oamenilor. Casa omului, da. Da, casa omului aici, nu-i pensiune. Și iată câte căsuțe au totuși. Vreo 10 sunt. Cam așa, dar oare de ce sunt închise? Lipsă de turiști? Sau cu pandemia? Poate. Nu știu ce să zic. Poate, poate. Aici era pensiunea aia la care vreau să stăm. Dar, din păcate, nu mai au camere libere. Hai înapoi. Hai că a fost o plimbare frumoasă. Da.
Plimbarea a fost foarte frumoasă, aici în dreapta avem lacul, dar camere n-am găsit. Mai era o pensiune mai în față, am sunat, am să nu mai mergem și până acolo. Și la fel, pentru seara aceasta, 0 camere libere. Da. Dar nu ne dăm bătuți, mai căutăm. Opțiune. Hai că trebuie Ai să găsit sunăm. ceva pe Booking? Hai să vedem de pe Booking. Am zis că o să găsim așa la pas, dar se pare că nu. Ne-am cazat. Ce faci, Vlăduț? Gata, am găsit în sfârșit ultima cameră de aici din pensiunea asta și arată foarte bine. Super bine, Chiar super ok. Îmi place mult tușul asta, ai văzut? Un tur. Ah, nu, Da, fără să văd. deci ușa de la baie e de sticlă și cu rama asta normală. De lemn, Da, dar ușa nu e chiar normală. Încep cu baia? Mhm. Încep cu baia de la Colibița. Foarte ok. Da, curat. Curat, da. All good. Dușul, la oglinda, eu. Miroase super bine. Mai ales că niște vecini de aici făceau pizza jos. Puh, Poate ne aduc și nouă felie. așa e fain. Da, Ce avem asta aici un camera? pat. E foarte luminoasă camera, îmi place. Da, Un simplu, covoraș acolo pe un dulap. jos. un pat bine pentru noapte. Aici mai este și un pat pentru un copil, cred că e gândit. Da, așa ai gândit. Da, Dacă vii cu un și copil. avem televizor. Și aici avem piesa de rezistență. Da, da, da. Stai. Ajută-mă. Cameră Vedere cu direct, vedere. direct la lac. Ce frumos. Asta chiar e fain. Și aici mâine dimineață bem Lăduț o o să mă cafea? servească cu o cafea, așa? Ne rezolvăm. Place că pensiunea mai are jos acolo. Curte. O terasă foarte interesantă. Hai că poate coborâm. Da, o să coborăm cu siguranță. Frumos. Cât plătim aici pentru Hai noapte? înapoi. Imediat îți zic, după ce intri. Am intrat, gata. Gata. Deci, pentru locul acesta l-am găsit la 165 de lei pe noapte. Noi zice că e ok. Da, și Fiindcă- singurul... Am dat peste 10-15 telefoane, pensiuni le-am luat de pe Google Maps, că pe Booking mai apăreau doar 2 și nimic. Ne-am oprit la o terasă. Cam singura din zonă. La acel local de care vă ziceam când eram vis-a-vis Fisherman's. Exact, vrem să bem un pahar de vin și Și o o bere. bere, mi-era poftă de bere. Și astăzi e și o zi specială pentru noi. Ce zi specială? Astăzi aniversăm 4 ani de la căsătorie. 4. Da, și de fapt nu am plănuit să venim acum la Colibița, dar am zis că e o ocazie perfectă să plecăm așa. Și ne-am Facem o decis ieșire. dimineața. Da, azi dimineața ne-am hotărât, hai până la Colibița. Exact. Așa de 4 ani de căsătorie, la mulți ani. Mulți ani. Da, mai stăm aici, ne relaxăm, e un loc frumos aici la Fisherman's. Da. Sunt foarte organizați, de exemplu aici afară au un cort mare, scaune, mese, o terasă mare. Au o terasă drăguță, exact. Da, o să mai stăm un pic aici, după care o să mergem către cazare, ne odihnim și mâine dimineață facem un tur mai Detaliat, amplu, așa, al zonei. poate mergem și pe apă. Da, o să facem și o plimbare cu bărcuța, cu siguranță. Da, așa că ne vedem dimineață cu forțe proaspete și cu cadre frumoase. Da. E bine așa? Clar. Sperăm să țineți vremea cu noi. Noapte bună! Noapte bună! Bună dimineața! Salutare tuturor! Tot din Colibița. Clar, Da. ne-am pus la somn în Colibița, ne-am trezit tot în Colibița. Da, ne-am odihnit noaptea trecută, ne-am trezit azi dimineața, am băut cafeaua, mâncam micul dejun. Exact. Am uitat ieri să vă spunem, pensiunea la care am stat se numește Davidea. Davidea, pensiunea Da. Davidea. Nu am avut mic dejun inclus, așa că am venit la Fisherman's aici și am mâncat micul dejun. E opțiunea să alegi, e un bufet suedez și te costă 30 de lei de persoană cu totul inclus. Cafea, băuturi, nu știu, apă. Ca orice bufet suedez, poți să-ți alegi tot ce Orice. vrei, cât vrei și e un preț fix, 30 de lei de persoană. Nouă ni s-a părut ok, nu? Da, a fost foarte și bun. mâncarea a fost bună. Da. Și acum, Acum mergem să descoperim lacul. exact, Facem o Da. plimbare pe lac mergem să vedem care sunt condițiile de închiriat o bărcuță și, sau o hidrobicicletă, vedem Exact. ce găsim. și o luăm Pe la lac. vâsle sau la pedale, nu știu. Mergem pe lac, da. Hai! Hai. Și am pornit.
venit! Uite că ne-am echipat. Am luat bărcuță, avem vestuță, Hidrobicicletă. hidrobicicletă. Așa că tot trebuie să dăm bărcuței. la pedale sau că... Hai că e fain. Până acum. Nu? Da, am închiriat pentru o oră, e 40 de lei Da, normal pe 40 oră, de lei o oră. dar a Domnul de zis să stăm cât vrem. Când am plecat am zis o oră, nu? Și el face, stați cât vreți. Acum nu cred că putem sta jumătate de zi, că e cam dubios. Nu, dar nu te țin picioarele să stai atât. Da, Crede-mă. cred că pe asta se bazează și el. Suntem pe un lac care are lungimea 13 km și are 65 de milioane de metri cub de apă. Și un lac artificial. Și s-a format atunci când s-a construit barajul. Barajul este pe râul Bistrița și scopul era hidroenergetic. S-a construit pentru a alimenta cu apă localitățile din aval, pentru susținerea industriei și așa mai departe. Și, drept urmare, în urma construirii barajului s-a format lacul Colibița, pe care suntem și noi acum cu hidrobicicleta. Sunt aici pe lac 2000 insulițe, chiar în fața noastră. Chiar acolo sunt. Și vrem să ajungem și noi la ele. Nu? Da, și se zice și cred că s-a și demonstrat că aici este cel mai curat aer din țară, în zona aceasta. Cam așa și, umblă vorba. Da. Vă dați seama, barajul s-a construit, s-a terminat, s-a finalizat prin 1991 și cu timpul pe marginea lacului s-a dezvoltat zona aceasta turistică și așa a apărut stațiunea Colibița, că practic este o stațiune, o zonă de odihnă, de relaxare și sunt o mulțime de pensiuni și hoteluri aici în zonă, care la fel au apărut cu timpul. Și tot se construiesc. Da. Sunt foarte multe acum în construcție. Exact. Iar în jurul lacului avem munții Călimani. Da, e zona munților Călimani și practic e județul Bistrița-Năsăud. Deci dacă să o luăm așa, lacul e la poalele munților Călimani. Exact. Și Da. stațiunea Colibița implicit. Da, da, da. Da, e o zonă foarte frumoasă și atâta de liniște. Da, și chiar se simte diferența de, nu știu, aer. De asta am E- dormit așa bine. Da, e diferit, e mult mai ușor de respirat aici. Chiar acolo, în direcția aceea, este barajul de care vă povesteam. Și pe latura din față am căutat noi ieri cam o oră și ceva, o cazare, și n-am reușit să găsim. Deci totul este ocupat în perioada aceasta la Colibița. Deși partea de acolo unde am căutat ieri e puțin mai frumoasă, e mai sălbatică. Mai sălbatică, așa un pic, da. Partea asta e ceva mai comercială. Sunt mai multe hoteluri, e mai comercial. Și acolo în zară să văd călimanii în toată splendoarea lor. Frumos, foarte frumos. Niște peisaje de vis aici la Colibița. Și se mai pot face plimbări cu o barcă puțin mai mare, cam de 20-30 de persoane. Chiar acolo în față mai este o insuliță pe care e și o casă, cred că e construită sus, sau pensiune, nu știu exact. Și în spatele ei este barajul. Hai că nu mai avem așa mult, nu? Am ajuns! Uite ce aproape e, vrei să naufragiem aici? Unde în coliba asta? Coliba asta, da? Parcăm hidrobicicleta, mergem și renovăm coliba asta. Îi deranjăm pe oameni acolo sus la casă. Mergem la asta. Casa asta, coliba asta, e aici când nu erau căsuțe pe aici, îți dai seama? Ce priveliști aveau de aici, către lac. Da. Ta-da-da-dam! Vedem barajul. Ajungem la baraj. Ajungem, îl vedem. Chiar Vrei să mai acolo. mergem până acolo. Nu mai mergem până acolo că Ajungem mâine înapoi. da, e foarte mult de pedalat înapoi după. Dar o să mergem cu mașina Da, și o să vă arătăm barajul de sus. Din aer. mai bine așa. Da. Gata! Da!
Îți mai simți genunchii? E prea. foarte ciudată senzația după o oră pe barcă. Ca și cum plutești. Plutești așa, dar Parcă e nu ciudat. simți picioarele, nu simți genunchii. Ne îndreptăm către baraj, nu? Da. Hai să mergem. White lies blur lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sipping, I'm lovesick. Built a home, turned to ruins. Cam toți turiștii care vin la Colibița fac o oprire aici la baraj, pentru că e un loc frumos pentru fotografii în mod special. Da, poți să îți faci poze partea cu lacul și apoi partea cealaltă unde vezi doar pădure, doar munte. E foarte frumos. Da. Oare ce mai găsim pe aici să facem? Căutăm o s-ar putea să mai fie cascadă? o cascadă. Hai! Dinspre Colibița, cum mergeți spre Prundul Burgăului sau spre Bistrița, chiar lângă drum este cascada Grizzly. E micuță așa, practic se vede sus acolo, e un podez pe unde curge izvorul și pe stâncă s-a format cascada. E o cascadă mică, dar frumoasă. Da, da. Deci am avut parte astăzi și de o cascadă aici lângă Colibița. Și încă o chestie, am văzut foarte mulți motocicliști pe drumul ăsta, pentru că e plin de Circuit. serpentine și e prin munți și foarte atractiv. Frumos, atractiv, da, Da. umbros pentru motocicliști, bucuria lor. Tot aici, pe drumul către Bistrița sau către Prundul Burgăului, am găsit o hartă foarte interesantă unde îți explică toată zona. Tot ce se întâmplă aici în zona cu afluenții râului Bistrița, cu lacul Colibița, foarte multe informații. Iar noi am intrat de aici, către Colibița, iar acum suntem aici și mergem paralel și o să ieșim undeva aici. Deci înconjurăm puțin, dar mergem pe un drum nou. Și apoi ne întoarcem către Pasul Tihuța și apoi către Vatra Dornei. Dar e foarte faină harta asta, îți explică exact toată zona asta, Bistriței și a Colibiței și cu munții Călimani. Asta a fost excursia noastră la lacul Colibița. Da, o stațiune frumoasă, Da. nu, chiar ne-a plăcut, atât cât am stat, n-am stat foarte mult, o singură noapte, dar atât cât am stat ne-a plăcut. E chiar dedicată pentru relaxare, liniște, pentru familii cu copii. Am văzut Foarte mulți, multe da. familii copii, atât că se lucrează la o parte din drum și ziua se pot face plimbări, ați văzut pe lac, drumeții, sunt drumeții, noi nu am făcut de data aceasta, am văzut o mică cascadă, mai mult ne-am relaxat și ne-am simțit Da. bine așa. Da, cam asta a fost incursiunea noastră la Colibița. Cum e, recomand? Chiar da, vă recomand. Pentru un weekend. Amândoi odată, da. Pentru la un gând. weekend. Pentru un se weekend de merită. liniște, da, merită de plin. Și ce am observat, uite, noi am făcut atâtea drumuri Cluj-Napoca, Vatra Dornei și nu ne-am dat seama până acum. Poți intra prin Prundul Burgăului, o localitate înainte de Colibița și mergi pe un drum foarte frumos, intri în Colibița și apoi ieși aproape de Pasul Tihuța. Deci poți să faci o incursiune mică, să ocolești puțin drumul. Și e bun drumul. Da, ăla e E asfaltat. asfaltat și e foarte bun. Da, ăsta a fost video de astăzi. Noi vă salutăm, mulțumim pentru comentarii, mulțumim că ne susțineți aventura și în România. Exact. Vă așteptăm și pe, Instagram, valizevesele.ro, să vedeți ce facem în timp real. da? Până data viitoare, noi vă salutăm, aveți grijă de voi, bucurați-vă de România frumoasă și fiți întotdeauna Cei mai veseli! pa, pa! I just wanna be happy.